Astă seara ne-am hotărât să mai facem a doua parte din gameplay-ul Flick Headers și am zis să ne alegem ca țară. Portugalia. Bun, și începem cu Pepera. Piperul. piperul ăsta. Hai să vedem. Unde ce fac a doua jumătate, e clar. Da, zi mai tare. Ce mă? Iată. Să fie muzica? Nu, mă. Ce-s așa? Ia bălutul. Bravo! Nu! Da, asculte, dar 4-1 la 4-2. Nu. 4-3. Așa, mă. Bine, hai să vedem. Asta. Intru eu în acțiune. Să te văd. Te văd. Am intrat și el, hai să vedem ce face. Îmi pierde cum să știe. Ia mă spune. Lasă-te pe minutul. Deci dacă o iei te bat. Nu e, dar mă câștigă. L-am luat. Te văd acum. Ba, nu. Ha, bălutul m-a ajutat. Acum te ajută el. Bălutul va fi mereu cu mine. Căcea! Bun, hai că am câștigat. Oi, bine. Hai că să vedem, începem să eliminăm din grupe. Jucam cu Hammers, cu asta am jucat episodul trecut. Na bun, hai. Bănuțul, ai luat bănuțul. Am luat bănuțul de la început. Așa se face, mă. Na Ce-i cu bine. bănuț? Ah! Da, numai un pic. Bine. Așa. Hai că e bine. Nu vreau, doi, hai că e bine, mergem. Uite bănuțul. Asta, bănuțul. E bun, Hammer ăsta. Da, nu știu și mai. Pentru că noi luăm bănuț. Faul tău. Și vine. Hai, mai rău. Bine, hai că las pe Shelby. Mă lași, adică cum mă lași? Normal că mă lași. Uite, hai, bagă. Moonwalk. Asta e Michael Jackson. Bănuțul, mă. Da, uite Moonwalk. Ăsta cu care jucăm e Uite, Michael uite Jackson. bănuțul, uite. Uitați Moonwalk, face Shelby Moonwalk. Haia! Bănuțul! Am luat bănuțul! Ai, ce bună-s! Rocket Head. Uite bănuțul! Aproape! No, German. Yes! Bravo, hai că mergem, mai avem de eliminat o echipă și... De asta terminăm campionatul. Da, de data asta încercăm să facem în episodul ăsta tot campionatul ăsta. Unde? De data asta câștigăm. Poate facem și cu următorul de la... iPad-ul. Că pierd, mă. Nu, mă. Olanda, nu. Nu are șanse. Dă-i. Băi, bănuțul sunt de noi. Dă-i. Așa se face. Pune sus pe toc. Ajunge.
Hai cu sus pe tot. 1, 2, 13, 14, 15 centimetri, tocuri vrea să facă vraiește. E din Constanța, ca ea n-a văzut Franța. Și am intrat în acțiune. E de la Iași, că merge acasă des. Nu e Antonia sau Corina, nu-i nici Alexandra, stai că n-aduce nici cu Ina. Și satul mare, e un oraș mare. hai că-i batem. Și câștigăm campionatul. Avem o voință de fier. Voința noastră de Superman. Nimeni nu ne poate bate. Suntem de Uite, uite, nespart. din prima, Fen. Din prima fac punct. Uite, uite, Fen, de când vine mijlocul. Nu chiar. Aproape, dar atunci n-am făcut. Hai iar! Uite. Hai, Șerbi, hai mă, Șerbi. nu te Dai mai- 10-5, gata. Bun, hai că am L-am bătut. bătut și pe ăsta. Acum e ventri. Așa e bine. Bun. Hai că e quarterfinals. Quarterfinals. Putem să ne concentrăm. Stai că acum se prostește cu Șerbi, cu sound-ul. Cu sistemul nostru de volum. Bunii batem și pe Grecia. Ce aproape am fost. E bun ăsta. 2 bănuți ființă am dat. Zice. Uite, încă unul. 3. Iar, Hai că bun. bănuțul. Stai un pic să mă detașez. Mă duc pe bănuț, uite bănuțul. L-am luat. Așa. O să te pozească în continuare. E Vin Diesel Da, acum. bun, hai să vedem. Fetele sus. Intru în acțiune. Fetele Bănuțul. sus pe tot. Vă Acum pup, te ceau, iau. stop. Am luat bănuțul. Uite încă un bănuț. L-am luat și pe ăsta. Băi, au trecut prin care? Hai să punem Justin Timberlake cu Mirrors. Să avem și niște muzică mai Așa. de valoare. Swag. Uite, vezi din prima. Am luat bănuțul. E bine, hai că am câștigat și meciul ăsta. Foarte bine. Suntem în final. În semifinală. de fapt. Și avem cu Portugalia, cu Anglia. Așa, bun, hai că începe meciul. Bine, acum. Mai tare, un pic. Așa, bine. Mai batem pe ăștia. Perfect, hai că iau și bănuții. Și suntem Bănuțul boși. sunt. Hai. Uite, pe el. Am băgat și Bănuțul. trambulină. Și ne mai luăm trambuline. Bănuț, vezi, lasă-mi de bănuț. Pe toți trebuie să-i luăm. Of, iar. Îi batem. Ok, haide. Am primit o trambulină. Păi nu că n-ai voie să folosești numai o trambulină pe repriză și atunci M-am specializat în jocul ăsta. deja suntem ca și profi. Exact. Ho. Batem Anglia la diferență mare. Să sperăm. O batem. Bine! Haide. Am luat bănuțul. Și puo. Ai luat și pe celălalt? 2 dintr-una, uite. Încă un bănuț.
Bine, i-am bătut și pe ăștia. I-am bătut și pe ăștia. E foarte bine, sună ca... Așa. Hai să vedem. Na bun, finalea cu Spania, desigur. Na bun, hai că-l batem. Avem tusări la fel. Serios, sunt gemeni. Uite niște siameni. Gemeni. Ah, Cel mai bun. mai bine, hai. Asta e aproape. Bănuțul, ai luat bănuțul, așa se face treaba. Ai văzut când iei bănuțul câștigi. Bă, era să iei bănuțul. Sfântul. Bă, Aproape de Sfântul Bănuț. half time și intru eu. Intră șerpii. Să te văd chelios cu treasta. Ha! Ha, ha! Ha! Din prima! Să te văd. Ha! Și ar putea astăzi mai facem un gameplay, poate de la Slenderman. Veți vedea voi. Versiunea de iPad. Veți vedea voi. Yes! O să ne pișăm de noi, pe noi de frică. Dar mereu leacă. Am câștigat cupa! În sfârșit am câștigat cupa. Da. Cu 12 la 5. Cu Pepera. Și peperoni. Ok, nu avem niciun fel de rate. Bine, nu, hai că Alvarez. altă dată Ne vom mai... juca cu Alvarez mâine. Altă dată facem și cu Alvarez. Ca să... Sper să ajungem până la Roldano. Roldano, adică Ronaldo. Ok. Na, vă salutăm, vă lăsăm astăzi. Poate mai vine un gameplay. Pa! Pa!